Nu e față. Pula mea față. Lumea e rea, nu trebuie să ne încredem în oameni. Deci la mine au venit oameni care nici nu m-am așteptat să vină. Pula mea față. Ba, pula în el de arc. Ba, pula în el. Ce ne vrea parte. Pula mea. Pula mea. Ce ne vrea. Ba, pula, moță voi, că-mi dați spun. Și în asta vă. Adevărat, Diana. Aici se cunoaște prietenii. Pe ne din pize să te-ți pula. Nu mai pot. Sufăr, să moră dacă nu sufăr. Da, da, da. Nu viața, mă, ba pula în ea. Da, bă, te-au atărat. Bă, să nebun acolo, să ba pula în ea. Caut altă. Pula mea, ba pula e de socul, iau. Stai că s-o dus să caute alt act, vine înapoi să facă provocarea. Calm. Nu plâng, am o criză și nu pot. Nu cred că vreți să fiți în locul meu. Da, Adi. Câte puncte? 7-7 am avut eu și 4.000 și ceva el. Dar nu mă faceți să mai repet că iară vă înjură. Beau o gură de vin. Stați că s-a dus să caute ea. Da, crezi că am mai văzut Revolta. Casa zice că mă ajută, mă, și pe mine. Hei, că auto, unde pe casa auto să moară fanina mea? Zice că mă ajută și pe mine, fratele meu. Rică-te că te asura cât ai mergi și pe-ți în partea dai conta mea să moară ce mă ascump. Auto, n-am încredere în tine să moară frate, dai conta mea. Nu mai calculă, pau! Lasă-mi bastoc de frumos! Auto pe cât de tot, Amazon! Schimbă poza! Automobile nu a dat contra ta. Uite, scrie la tine, nu a dat contra ta. O să-ți trimit filmarea ca să vezi că nu a dat contra ta. Ba, pula de finale pe bacău, dar la muie! Mulțumesc de că ne-a parcat. Cu finarea ta, ce moți mă trebuie mă și tu? Ce pula mea avem, mă? Păi te du-i, mă, Rinca, lasă-o de tele, că lasă-o în pula mea, bă, lasă-mă. Munte. Dar acum de dă noi meciu, ca mei, când ai acolo, du-te în pula mea, mă, că ne ridică, pa. Ce, bă? Cât de mult e strava? De 10.000 de punte. Te-mi ba pula, mă, ta și tu. Ba pula în asta ta. Și măta și în asta. Dă-te, mă, moță, te lasă, mă. Am câștigat, Neluțu, am câștigat.
Nu știu, Zoltan. Bă, lasă-mă, bine, lasă-mă în pula mea în pace! Nu știu, Zoltan. Nu liniștit, Celentano. Dă-te în față, mătii! Dă-te-n bag pula în măta. Da, știu, automobilă. Nu, lasă, noi să fiți... Bă, vrei să se pusă. Nu băga în seamă. Ce avem, mă? Bă, mă! Ne jucăm? Hai, mă, de tempo, să puțin unde mă ajută, te blochezi pe topa. Zot te blochezi. Te blochezi pe tot. Da, mă. Da, nu e lui măta, nu vei. Și lui măta și tot neamul tău. Auto, niniu, de-aia cum te să moară fanina mea, auto. Nu a fost la mine, nu-i prieten cu mine, nu i-am dat falul, nu-l cunosc. Nu știu cine e. E auto bine la mine. Vă mulțumesc, eu nu-l cunosc pe om, n-a fost la mine, nu mi-a dat nici măcar un trandafir. Nu. Mulțumesc, vă mulțumesc la toți. Ce o cere de conta mea? Care a furat în gază eu, l-au căcat toate de conta mea, nu știu. Ce o cere de conta mea și au copii în pulă. Da, Zoltan, da. Ce o cere de conta mea și eu. Da, și o cere de conta mea, da. Te uiți pe filmare, mifule, nu a dat cine crezi tu. Da. Băieții care a spus că nu dă contra ta nu au dat. Dai, mă, magnificul nu pleca. Nu, Ce te mulți, te-ai făcut copii în gură. aici, Pe măta și pe tată și tot neamul tot și moții tăi. Le ia copii în pulă și nepoții. Ieși, ia buc. Ce moță tăi. Tot de mă merge-vă din cauza voastră să mă arăt foaia din cauza voastră, nu eu merge. du să-i dai leu. Zice un băiat aici că dacă îți dădea leu, ne bătea, dar de ce nu ți l-a dat? E un băiat de la tine. Pe așa zice că dă leu, dă-te pula. Păi uite aici la mine băiatul ăla. Mulțumesc, Alexandru. De ce nu i-ai dat leu? Are level 25 băiatul. Pe așa zice că dă leu și nu de să mă arăt foaia mea. Da, Marian, știu. Da, mă, oameni răi. Da, nu are nimic, amifule, că n-ai pierdut războiul. E un joc. Bună seara, Alexandru. Bine cazul. Da, ce ziceți voi? Dacă voi ziceți da, da. Scrieți voi în chat. Mulțumesc, Cătălin, vă mulțumesc. Cine n-a avut semnal, Marian? Scrieți voi în chat. Hai că o schimbat apul, poate reușește. Da, mă, ce de copii mai cine. Mă, la mine MVP-ul meu era Legenda. Legenda este moderatorul meu de 2 ani. El a dat pisicuța, el a dat rachetele.
Legenda nu te cunoaște. Laurențiu ți-a spus că el nu merge la nimeni decât la mine? Ți-a spus băiatul. La dete, la dete. Dar nu da Laurențiu decât 1000 de puncte, atâta nu da mult. Băgana și pula în gura lui la dete contra mea, milogul ăla. Nu jura pe Laurențiu că Laurențiu ți-a spus că e prietenul meu și nu a dat decât 1000 de puncte, atât. Că nu a avut încărcat. Bine, dacă declarați încă nu mai fac porunca, pa, ești afară. Bine, Mifule, hai, pa. Dacă declarați nu mai fac porunca, zău. Pedete în pula mea. Că va pula în asa voastră. Nu va porunca data, declarați o cota mea. Să-ți bag pula în ochi, Mifule, între ochi. Dacă declarați o cota mea, nu mai va porunca la Laurențiu. Da, poate